Noaptea Muzeelor 2025 aici la Hunedoara. Haideți, numărați cu mine, 5. Bine ați venit la Castelul Corvinilor. În această seară, cu ocazia Nopții Muzeelor, pe zidurile legendei vii a Transilvaniei, vă prezentăm un personaj care a marcat definitiv istoria sud-estului Europei, dar care s-a lovit la rândul lui de pavăza Europei, reprezentată de familia Corvinilor. Este vorba de sultanul Mahomed al II-lea, cuceritorul Constantinopolului. Suntem în secolul al XIII-lea. O nouă forță își face apariția pe scena politică și militară a Europei. Este vorba de Imperiul Otoman. Ascensiunea turcilor sub Murad I și cucerirea peninsulei balcanice între 1362-1389 au arătat clar intențiile sultanilor otomani, crearea și stăpânirea unui imperiu. Ofensiva în Balcani este continuată de Bayazid Îndrâm sau Fulgerul, denumit astfel datorită personalității puternice a victoriilor obținute și rapidității de mișcare pe câmpul de luptă. Acesta trece Dunărea în anul 1395, iar la Rovine, măreața oaste otomană este învinsă de domnitorul Mircea cel Bătrân. Expansiunea lui Bayazid în Balcani continuă. În anul 1396, armata creștină condusă de Sigismund de Luxemburg, regele Ungariei, fiind înfrântă în bătălia de la Nicopole. În anul 1391, Bayazid se îndreaptă împotriva Constantinopolului. Salvarea orașului a venit însă din Asia. Mongolii conduși de Timur Lenk îl înfrâng și îl capturează pe sultan. Astfel, visul lui Bayazid de a cuceri Constantinopolul va trebui să-l aștepte pe strănepotul său, pe mărețul Mahomed al II-lea. În anul 1451 moare sultanul Murad al II-lea și el asediase Constantinopolul în anul 1422, fără succes însă. Locul pe tronul Imperiului Otoman îi este luat de Mahomed al II-lea, fiul său. Era cea de-a doua domnie a acestuia. Mahomed era un om impulsiv, foarte ambițios, care dorea să devină un adevărat cezar al Romei. Titlul însă putea fi dobândit doar dacă cucerea regina orașelor, Constantinopolul. Exista în tradiția musulmană o profeție care spunea că un mare emir va cuceri acest oraș. Mahomed al II-lea dorea ca el să fie acel emir. De teamă că în cazul unui atac asupra Constantinopolului, la acea vreme doar o umbră palidă a fostei capitale strălucitoare, întreaga creștinătate se va năpusti asupra lui. Primul obiectiv al lui Mahomed a fost pacificarea granițelor Imperiului. Apoi a venit rândul Constantinopolului. Era cea de-a 13-a încercare de cucerire a acestui oraș de către musulmani. construit rumenii Visari, o fortificație amplasată la nord de oraș și l-a adus
la Constantinopol pe Orban, un meșter de tunuri din Brașov, pentru a realiza o bombardă nemai văzută până atunci. Peste 19 tone, tunul era capabil să arunce ghiulele ce cântăreau 400 de kilograme. Teribila armă a fost transportată la Constantinopol cu ajutorul a 60 de boi și mii de oameni. Mai mult, pentru a evita uriașele lanțuri care blocau accesul în oraș dinspre mare, turcii au transportat pe uscat 70 de corăbii, surprinzându-i pe apărătorii acestuia. Turcii, conduși de Mahomed al II-lea, au lansat asediul final asupra Constantinopolului. Constantin al XI-lea, Paleologul, ultimul împărat bizantin, avea la comanda sa doar 10.000 de soldați, pe când Mahomed avea 150.000. Apărată de ziduri puternice, lungi de 6 km și vechi de aproape un mileniu, garnizoana a rezistat 54 de zile până când, în final, trupele de elită ale lui Mahomed au ocupat orașul. La 29 mai 1453, Constantinopolul a căzut. Ultimul împărat bizantin, Constantin al XI-lea, Paleologul, moare și el în lupta pentru apărarea cetății. Tunul brașoveanului Orban a marcat sfârșitul existenței milenare a Imperiului Bizantin și a Constantinopolului, ale cărui ziduri se înălțau cândva la peste 12 metri. A pătruns în măreața capitală a Bizanțului. Numeroase biserici, inclusiv Catedrala Sfânta Sofia, au devenit moschei. Astfel, turcii s-au instalat la Constantinopol, căruia i-au schimbat denumirea în Istanbul, orașul devenind noua lor capitală. Noului Imperiu Musulman a stârnit îngrijorare în toată Europa creștină, mai ales că ochii sultanului se îndreptau acum spre Belgrad, cheia Europei, dar și spre confruntarea cu titanul creștinătății, Ioan de Hunedoara.
Puține aplauze, vă rog, mulțumim. Foarte mișto, bravo. Bun. Tura a doua de dans vă vizează pe voi, fetelor, așa că